Mănânci ceva și imediat ai o dispoziție mai bună. Sună minunat, însă este posibil și în realitate? Nu există un aliment magic care să ne facă să ne simțim automat fericiți. Însă da, ceea ce mâncăm ne poate influența starea pe termen lung în bine sau în mai puțin bine. Sunt dr. Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit din București, iar tu te afli pe canalul meu, locul unde vorbim relaxat despre nutriție și un stil de viață sănătos. Hai să discutăm despre fericire și alimente. Înainte să începem, nu uita să te abonezi la canalul meu. Studiile nu au ajuns la concluzii clare cu privire la unde anume este localizată fericirea în creier. Dar neurotransmisătorii cel mai des asociați cu fericirea sunt endorfina, dopamina, serotonina, norepinefrina și melatonina. De exemplu, serotonina ajută la reglarea dispoziției și te face să te simți optimist și încrezător. Din contră, lipsa de serotonină contribuie la tristețe, iritabilitate și chiar insomnie. Apropo de legătură cu mâncarea, 90% din receptorii de serotonină sunt localizați în intestin. Se vorbește adesea despre creierul din stomac, cu numele oficial de sistem nervos enteric, adică din tractul gastrointestinal, iar asocierea nu e deloc întâmplătoare. Acesta se bazează pe același tip de neurotransmițători din creier și moduva spinării. Așa se explică de ce gândul la desertul favorit poate trezi sucurile gastrice înainte ca mâncarea să ajungă în stomac. Există o legătură între sănătatea fizică de la nivel digestiv și sănătatea mentală. Alți factori care pot influența starea de fericire sunt hormonii și glandele hormonale. Unii hormoni, cum sunt cortizolul, adrenalina sau oxitocina, au un rol fundamental în reglarea stării de fericire și a dispoziției. Unele studii pe gemeni au arătat că factorii genetici contează în proporție de 35-50% pentru fericire. Se pare că unii oameni se nasc cu capacitatea de a se simți mai ușor fericiți, în timp ce alții sunt mai puțin norocoși. Totuși este nevoie de cercetări aprofundate în acest sens, așa că până se elucidează oamenii de știință, hai să vedem cum putem interveni asupra lucrurilor pe care le putem controla. Există alimente care ne susțin cu prioritate sănătatea și pot stimula buna dispoziție dacă sunt integrate într-un stil de viață echilibrat. Iată câteva dintre acestea. Fructele de pădure. Bogate în antioxidanți, micile fructe dulci acrișoare combat stresul oxidativ care produce dezechilibre în corp și pot ajuta la gestionarea inflamației asociate cu depresia și alte tulburări de dispoziție. Antocianinele conținute de fructele de pădure, care dau și culoarea mov-albăstruie, pot reduce de asemenea riscul simptomelor depresive. În plus, sunt bune pentru îmbunătățirea memoriei, având în belșug vitamina C, fibre și potasiu, dar în același timp sunt sărace în calorii. Așadar, consumă afine, zmeură, coacăze, mure în stare proaspătă sau congelate ca gustare sau parte dintr-o masă principală. Pește gras. Acizii grași omega-3 pe care găsești în pești precum somon, macro, sardine, herring, joacă un rol important în sănătatea creierului. Ei nu pot fi produși de corp, astfel că e necesar să ți asiguri din alimentație. Peștii grași conțin o cantitate ridicată de acizi grași omega-3, care au fost legate de niveluri scăzute de depresie, nuci și semințe. Mă refer aici la migdale, caju, alune de pădure, nuci pecan, semințe de dovleac, de floarea soarelui, de ind, de susan, toate bogate în grăsimi sănătoase, fibre și proteine vegetale. Bonus asigură și triptofan, aminoacid implicat în producerea de serotonină, considerată hormon al fericirii. Consumul de nuci a fost asociat cu o mai bună sănătate a creierului, dar și scăderea riscului de boli cardiovasculare și de unele tipuri de cancer. Alimente foarte valoroase din punct de vedere nutrițional, ouăle conțin toți aminoacizii esențiali, vitaminele A, B12, D, iod, folat, colină. Vitaminele B sunt esențiale pentru o serie de procese celulare și metabolice, inclusiv pentru sănătatea creierului, iar colina este folosită de organism pentru a produce acetilcolină, un neurotransmițător care ajută la gestionarea dispoziției și a memoriei. Deficiența de vitamina B12 a fost legată de depresie. Brocoli și alte legume cu frunze verzi. Brocoli, spanac, cale și alte legume cu frunze de culoare verde închis sunt o sursă bogată de acid folic care contribuie la reglarea dispoziției. În plus, ele au și fier, implicat în multe activități neurologice și care susțin organismul în producerea de globule roșii. Deficiența de fier a fost asociată cu oboseală și tulburări de dispoziție, iar deficiența de folat cu o serie de probleme ale creierului, inclusiv demență. Ciocolata neagră. Dacă gândul de a mânca brocoli a avut efectul contrar și ți-a scăzut brusc nivelul de fericire, revenim la gânduri mai bune și
punem pe lista alimentelor pentru fericire ciocolata. Nu orice fel de ciocolată, ci neagră cu 70% cacao sau mai mult. Și nu o tabletă deodată, ci 2-3 pătrățele, deoarece este un aliment destul de bogat în calorii. Ciocolata neagră conține flavonoizi, substanțe care reduc inflamația din corp și stimulează sănătatea creierului, procese care pot susține îmbunătățirea dispoziției. Este o sursă de fier, cupru, magneziu, zinc și fosfor, dar și cafeină și teobromină care acționează ca stimulente. Alimente fermentate. Am spus deja că sănătatea digestivă este strâns legată de sănătatea mentală. Iaurtul, chefirul, kombucha și înmurăturile sunt prietenoase cu bacteriile bune din sistemul digestiv, ceea ce reprezintă un suport bun și pentru starea de spirit. În cadrul unor cercetări, suplimentarea cu probiotice a avut efecte pozitive asupra anxietății și depresiei. Citrice. Vitamina C din fructe, precum portocale și lămâi, are un efect antioxidant și susține organismul să producă neurotransmițători, inclusiv dopamină și serotonină, care acționează pentru a echilibra dispoziția. Îți poți asigura vitamina C și din alimente ca ardei gras, kiwi sau roșii. O analiză a concluzionat că există dovezi observaționale care sugerează că a avea o dietă sănătoasă, în special o dietă tradițională mediteraneană, alături de evitarea unei diete proinflamatorii, este asociată cu un risc redus de simptome depresive sau depresie clinică. Este nevoie de mai multe studii în această direcție, dar rezultatele de până acum sunt promițătoare. Într-un studiu s-au analizat mai multe substanțe nutritive pentru a vedea care pot ajuta în prevenirea și tratamentul tulburărilor depresive. S-au remarcat acid folic, fier, acizi grași omega-3 cu lanț lung, magneziu, potasiu, seleniu, tiamină, vitamina A, vitamina B6, vitamina B12, vitamina C și zinc. Alimentele de origine animală cu cel mai mare punctaj au fost stridile și midile, diverse fructe de mare și organele. Pe primele locuri la alimente vegetale s-au clasat legumele cu frunze verzi, salata verde, ardei și legumele crucifere. La final vreau să subliniez faptul că alimentele de care am vorbit mai sus nu sunt pilule minune care te vor face să te simți deodată în al 9-lea cer. Nu poți să rezolvi totul prin alimentație, fie ea și naturală, mai ales când vine vorba de anxietate sau depresie. Fericirea ține de multe alte aspecte în afară de mâncare, de la genetică și până la nivelul de stres, mediul, calitatea somnului, anumite boli. Adoptarea unor obiceiuri alimentare sănătoase pe termen lung poate avea efecte pozitive asupra dispoziției și nivelului de energie. Nu uita însă că uneori fericirea poate însemna chiar și o felie de pâine cu unt și gem. Sper că aceste informații ți-au fost de folos. Dă un like acestui video și nu uita să te abonezi la canalul Dr. Damian.